Te-ai gândit vreodată cum poți transforma un tavan fără renovări complicate? Răspunsul: cornișele decorative. Hai să-ți prezint ce avem noi pe stoc la Fusion Decor. Avem aici 3 tipuri de cornișe din poliuretan pe care le găsiți și la noi pe site, care sunt în diferite dimensiuni și diferite designuri. Acesta pe care îl vedeți aici este chiar montat și la noi în showroom, exact cel de sus pe care îl vedeți acum în imagine. Cornișele decorative de la noi îmbină designul estetic cu utilitatea. Acoperă rosturile între pereți și tavan, ascund imperfecțiunile și dau un finisaj rafinat. Avem cornișe simple, profiluri moderne sau modele ornamentale și materiale durabile. Ele sunt lavabile, adică pot fi vopsite în orice culori doriți, cu vopsea specială sau lăsate albe, în funcție de preferințe. Ca să vă dau un exemplu legat de preț, pentru o cornișă premium de 12 cm, prețul este de 55-65 de lei pe bucată. Așa, ca să ai o idee despre ce cost implică un upgrade rapid de decor. De asemenea, la noi pe stoc veți putea găsi și această cornișă din duropolimer. Aceasta este de 4,8 cm. La noi în showroom avem montată una de 7,5 cm, pe care am folosit-o în completare cu un profil de 2,5 cm și arată extraordinar de bine, după cum puteți vedea. Dacă vrei să-ți îmbunătățești tavanul cu cornișe, intră pe fusiondecor.ro, vezi toate modelele, măsurile și prețurile. Scrie-ne în comentarii ce model ți-a plăcut și unde vrei să-l montezi. Separat, în prelungirea cornișelor, avem și acest ornament pe care îl puteți monta și puteți face ca tavanul dumneavoastră să arate mult mai bine în combinație cu aceste cornișe.